Bună seara, bun găsit la sport! Hagi s-a dezlănțuit și a reușit scorul campionatului 8-2 cu Clinceni. Hagi nu pleacă la Galatasaray și rămâne la Farul să se bată la titlu. Nu e suficient să dai gol cu Dinamo ca să ajungi la Bayern, spune Gică Popescu. Puștul de la FCSB, Octavian Popescu, este urmărit de campioana Germaniei. Bayern München a pus ochii pe Octavian Popescu. Poate deveni primul român care ajunge la Bayern. Este un jucător cu o perspectivă extraordinară, un jucător foarte tânăr, cu calități indubitabile, dar nu se ajunge așa ușor la echipele acestea mari. Tănase n-a plecat nici în această iarnă de la FCSB. Nici chinezii și nici arabii n-au plătit suma de transfer, 3 milioane de euro. Cu Tănase tot au fost discuții până în momentul în care nu vedeam negru pe alb, nu mi-am făcut nicio grijă că va pleca. FCSB s-a apropiat la 6 puncte de CFR. Cu lotul celor de la FCSB și cu Croitorul pe bancă, defilam în campionat, spune Iftime de la Botoșani. Să vin aici. Fiecare e liber să spună ce dorește. Trăim într-o țară liberă. E așa dorit acel scaun pe care stați dumneavoastră? Probabil că da, nu știu. Înfrângere dură pentru Halep, i-a ratat finala la Dubai. Ostapenko rămâne coșmarul lui Halep. A învins-o în finala de la Roland Garros, iar la Dubai a luat setul decisiv la 0. Derbiul CFR Rapid se joacă cu casa închisă la Cluj. Rapidiștii o pot ajuta pe FCSB dacă îl bat din nou pe Dan Petrescu. Rapid n-a bătut pe nimeni în acest an și e obligată să câștige pe terenul campionei CFR dacă mai vrea să ajungă în play-off. Sunt sigur că dacă jucam pe stadionul Giulești, pe stadionul nostru, eram cu siguranță în primele echipe ale campionatului. FCSB se poate apropia la 3 puncte de CFR dacă rapidiștii câștigă la Cluj. Trebuie să ne gândim clar la victoria și să ajutăm alte echipe, nu e problema noastră. Noi ne gândim 3 puncte că avem obiectivul să prindem play-off. Și Mudică poate veni în locul lui Iosif dacă Rapid nu ajunge în play-off. V-a deranjat faptul că Marius și Mudică nu-i mai dă nicio șansă Rapidului pentru play-off? Nu m-a deranjat, a spus ce crede. Normal, suntem la 6 puncte, de ce să mă deranjez? Iordănescu va debuta luna viitoare ca selecționer și a propus lui Săpunaru să revină la național. Dacă selecționerul îl va convoca, eu cred că va răspunde prezent. A căzut cerul pe oltenii lui Mititelu, au pierdut derbiul Craiovei, iar azi au fost egalați în prelungiri de UTA. A fost ceva putred în Danemarca, iar Răzvan Lucescu a pierdut în Europa chiar de ziua lui. Lui Mihaila, italienii i-au dat nota 5. Dinamo n-a reușit minunea cu Barcelona în Liga Campionilor la handbal. Barcelona a câștigat și la București. Dinamoviștii încă mai cred în calificare. First of all, I want to congratulations to our team Dinamo Bucharest. It's really bad that it was not full. Fanii normal să le placă pentru că ei nu au suporteri la meciuri, au doar la 2-3 meciuri în Liga Campionilor, în rest nu au suporteri. We share a lot of good moments in Barcelona. We won the Champions League together. Yeah, of course, it's every time special to play against them. Mihai Leu a primit un tablou cu autograf de la actrița Catherine Zeta-Jones. O așteaptă în România să o plimbe cu mașina de raliu. Catherine Zeta-Jones a filmat anul trecut la București. Din cauza programului încărcat, n-a mai ajuns la cursa lui Mihai Leu. Și-a cerut scuze și a trimis un tablou cu autograf. Mi-a trimis un autograf frumos pe care îl păstrez, bineînțeles, cu mare, mare drag și e la loc de cinste la noi în casă. Campion la raliuri, Leu a testat un bolid de 700 de cai. Mașina costă peste 100.000 de euro. Accidentele de la raliu nu-l sperie pe Leu. M-am dat peste cap, nu știu, cred că și de 6-7 ori. Niciodată n-am avut absolut nimic. Adică cel mai mult am avut o zgârietură la deget. Boxul rămâne prima și marea dragoste a lui Leu. Acum 25 de ani a fost primit ca un erou la Hunedoara, după ce a devenit campion mondial la box. Scria Mihai Hunedoara te iubește. Mi se pare așa, nu știu, cel mai frumos lucru care mi s-a întâmplat. Ișvan Kovac a avut meci greu pe Camp Nou, unde Barcelona și Napoli au făcut 1-1. Calificarea se joacă la Napoli joia viitoare de la 10 seara la ProX. Dacă începe războiul în Ucraina, Mircea Lucescu se poate întoarce la Hunedoara. Corvinul a fost prima echipă pe care a antrenat-o în carieră. Lucescu e cu Dinamo Kiev în Antalya. Acolo s-a întâlnit cu jucătorii Corvinului, echipă pe care a antrenat-o acum 40 de ani. Corvinul este Liga 3-a. Primul lucru, am zis că tu ești directorul stadionului. Da. Pus jos tot ce făcut stadion. Deja suntem în stadion. Dacă face stadionul, e cu totul și cu totul altceva. Până atunci,
perfect să fie gazon. Cu Lucescu, Corvino l-a jucat în Europa. La Hunedoara, Lucescu i-a descoperit pe Andone și Rednic. Voi reușiți să faceți ce-am făcut noi? Generația ei alta, vă reușiți sau nu? Vă duceți în regia doi? S-au întors primii români de la Jocurile Olimpice de iarnă. Chiar dacă n-au luat medalii la Beijing, schiorii au avut parte de o primire emoționantă. Ba, ce emoționant e! Nu mai pot! Cei doi schiori au fost așteptați cu flori și un banner în aeroport de monitorii de schi din Azuga. Mama iubita și sora lui Alex au făcut galerie la sosire. Frig, minus 34 în ultima zi. Am avut un antrenament în care a fost trial fill minus 37, era fața terminată. Familia lui Alex și-a vândut casa din centrul Bucureștiului și s-a mutat la Azuga pentru ca el să poată face schi de performanță. Alex e monitor de schi, ca să aibă cu ce să se întrețină. Acum te întorci la Azuga din Beijing. Da, la Azuga nu e atât de rău, avem condiții și acolo. Cu excepția restricțiilor, China i-a cucerit pe români. În 4-5 ani au construit tot și pârtii și drumuri și poduri și gondole, tot. Maria și Alex s-au întors cu mascota olimpică în bagaj. Am intrat și noi în lumea lor, ne-au primit călduros cei mari în lumea lor. Mercedes a lansat mașina cu care Hamilton vrea să redevină campionul mondial din Formula 1. Fanii au avut parte de o surpriză. Mercedes a renunțat la negru și s-a întors la argintiu. Pentru Hamilton va fi al 10-lea sezon la Mercedes. Britanicul a vorbit pentru prima oară după ce a pierdut titlul mondial în fața lui Verstappen. I never ever said that was going to stop. I think naturally every single individual within this team has worked towards the ultimate goal of winning the world championship. We've done 8, now we're going to move on to the next one. Russell va pilota alături de Hamilton la Mercedes. Acum 14 ani, Russell îl vâna pe Hamilton pentru un autograf. I was a young kid aspiring to reach Formula One, and Lewis was obviously world champion at the time, and you know, Lewis was a superhero to me, you know. Voluntari a dat lovitura la basket și a câștigat Cupa României după o victorie pe terenul Craiovei. Voluntari poate repeta performanța la fotbal. Ceas. Probabil o să dau la mama, o să dau la mama cadou. Și așa eu. Voluntari și Craiova se pot întâlni și în finala cupei la fotbal. Da, am auzit că e fotbal, echipa de fotbal sunt buni, dar nu prea mă uit la fotbal. Un copil a făcut deliciul publicului la un meci de rugby din Anglia. Urmașul lui Hamilton și-a făcut de cap la rugby. Nimeni nu s-a înțeles cu el. Puștul trebuia să aducă mingea, dar a întârziat meciul. Mai întâi s-a oprit mașinuța. Un rugbist i-a sărit în ajutor. Copilul a prins viteză și n-a mai oprit la centrul terenului, unde era așteptat să lase mingea. Cu greu au reușit englezii să-l oprească. O vioară de peste 5 milioane de euro va fi principala atracție la ceremonia de închidere a Jocurilor Olimpice de iarnă. Cu această vioară de peste 5 milioane de euro, italianul de 24 de ani va cânta la ceremonia de închidere a Olimpiadei de la Beijing. Ca să protejeze vioara împotriva frigului, el a învelit-o în mătase. Andreea Grecu va defila cu steagul României la închiderea Jocurilor Olimpice. Ne-a salvat pilotul, a fost magnific, spune Guardiola după ce avionul lui Manchester City era să fie doborât de vântul puternic. Avionul cu care Guardiola s-a întors de la Lisabona n-a putut ateriza la Manchester. To be honest, when I saw after the video, I said, wow, it was more scary than we felt that. The pilot was magnificent. Din cauza vântului puternic, avionul lui City a aterizat la Liverpool, orașul rivalilor din campionat. I hope you're given a nice warm welcome in Liverpool, eh? Yeah, for sure. Always they are so kind to us. Petrecerea câștigătorilor Super Bowl s-a încheiat rău pentru o femeie. Ea făcea poze și a ajuns la spital după ce a căzut de pe scenă. Femeia fotograf a pățit-o la petrecerea campionilor după ce a căzut de pe scenă. Fanii l-au făcut praf pe fotbalistul care i-a întors spatele femeii după căzătură. N-am fost indiferent. Eu și soția mea am plătit cheltuielile de spitalizare și cele două aparate sparte. S-a apărat campionul Americii. Ce credeți că face un câine atunci când nu e scos la plimbare? Aleargă pe bandă. În Anglia, un câine a fost filmat de stăpânul său în timp ce folosea banda de alergat. Nu l-am scos afară pentru că era urât. Totuși, văd că s-a descurcat și și-a făcut plimbarea, se amuză englezul. Câinele său, în vârstă de 8 ani, a ajuns vedetă pe internet. Mihail a vândut americanilor. În ce stadiu sunt negocierile, vedeți acum pe www.sport.ro. Acestea au fost știrile din sport. La ProTV urmează vremea și emisiunea România au talent. O seară frumoasă!